Sistemul de sănătate a ajuns vaca de mulți a PNL și USR. Este competiție între liderii celor două partide cine se înfruptă mai bine din tunul de 10 miliarde de euro pus la cale prin drenarea către această nouă agenție a banilor destinați infrastructurii sănătății. Este sinistru cum Partidul Național Liberal, după ce l-a susținut pe ministrul userist Ghinea în fața moțiunii simple inițiate de Partidul Social Democrat, acum reacționează nervos pentru că USR-ul a pus la cale tunul de 10 miliarde de euro, fără să-i spună nimic. Trebuie furate, trebuie luate și nu știu cum să le împartă, cum am împărțit și până acum. Ce a făcut? N-a furat. Ce fură? Și noi stăm cu 700 de lei pe lună și pleacă cu geamantanile. Și se țin foarte bine. Nu s-a dat nimic, nu s-a făcut nimic, n-a intrat în buzunarele cumva, pe altceva. Practic, liderii PNL acuză că au aflat cu stupoare de o prevedere inclusă pe șest în PNRR, privind înființarea unor agenții care să controleze toate investițiile din sănătate, care asigură nu doar celor de la USR accesul la banii pentru construirea celor 3 spitale regionale, dar și a altor 30 de spitale județene sau municipale. Rău, nu e bine. Să ceartă pe Ciolani și noi stăm și suferim bolnavi, bătrâni și vai de capul nostru. Păcat că am ajuns în situația asta. Păcat, păcat și pentru tineret și pentru tot. Mai grav este că pe politicieni de tip nou de la USR nu îi interesează dezvoltarea României și modernizarea sistemului sanitar. Îi interesează doar ca banii să treacă direct de la ministerele pe care le controlează către firmele de partid, fără a mai ajunge și la autoritățile locale.